Neața, zi neața. Bună dimineața. Suntem la Brevant. Acum am urcat cu telecabina. Jos e Chamonix. În față e Mont Blanc. Și asta e creasta spre Aiguillet des Ouches. Acolo jos. Marian face poze. Și noi o luăm de la Brevant în jos. Facem ceva creste azi. N-avem neapărat o țintă anume, vrem să facem creasta. Așa că o să-i dăm pe creasta. Uite. Facem filmare de creasta. Oamenii ăștia cațără sub noi. Uite, acolo se pregătesc. Alții cațără acolo. Noi îi dăm pe aici pe creasta, așa, încolo. În spate se vede Aiguille du Belvedere. Încolo se vede Grand Joras în stânga, M, Aiguille du Midi și în spate e Mont Blanc. Și ne prostim și noi pe aici, pe crestele astea. Aici sub noi sunt traseele de cocoți, alea dificile din Brevant. Și noi îi dăm, ia, zâmbește la camera. Îi dăm și noi pe aici. Vedem ce facem azi. Creste, că nu suntem noi oameni de cocoțat 6A, 6B, cei pe aici. Zima trasee dificile. Da, ne distrăm de ziua lui Marian. La mulți ani! Mersi, mulți ani. Da, musai să bag o filmare pe colții ăștia. Uite-l pe Marian acolo. Flejer. Și noi dăm pe aici, pe crestele astea. Țac, țac, țac. Țac, țac, țac. Ăla acolo cred că e Croșu. În stânga slabului, așa, încolo. Și aia în spate pare Aiguille du Belvedere. Nu uit acum. Ce frumos se vede toată panorama până la Aiguille du Midi. Cred că e soarele în față. Dar altfel, suntem ok. Facem creste. Uite la mine. El rumegă, stă și rumegă. Ia. Să se vadă flăcăul. Uite, și de acolo venim noi. De pe aici am făcut creasta, am coborât. Marian. El de fapt zâmbește, dar nu se vede. Tot facem creste pe aici. Îi dăm la vale pe crestele astea. Hai să-l ocolim să nu îl deranjăm pe flăcăul ăsta. Mănâncă liniștit. Op. Stai liniștit, flăcău. Stai liniștit că nu-ți avem baiul. Vezi că s-a ridicat la poză, dar nu știu moment. Exact. Am văzut că se filmează și de aia. Am văzut că se filmează și de aia. Uite acum ce fain stă proiectat pe... Încă o oaie acolo jos, se uită aici cum stă ea, se uită la noi, de acolo venim, pe creastă, încoaci, acolo e Brevant, telecabina, pe jos e traseul la Flejer, index în stânga, aici sunt niște stânculițe, cădere. Marian e fericit. Acum mai sună și lui telefonul. Și noi o luăm pe aici pe creasta asta așa, țac, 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 încolo. Ture de creastă. Ia uite câți parapantiși sunt. Și evident, masivul Mont Blanc. Uite la acolo sus în capăt e Mont Blanc. Ia să mă întorc și eu. Să se vadă
Ce fundal măreț avem azi. Fabulos. Fabulos. Și în jos Chamonix. Chamonix. E frumos la munte. Îmi place, mai vin. Absolut superb aici. Niște priveliști încântătoare. Uite, acolo-i Aghil de Bionasei. Cu creasta aia ascuțită pe care am făcut-o anul trecut cu Dan și cu Dana. No. Mariane, la mulți ani! Mulțumesc! Marian călare pe lespede de piatră. Uite, de acolo venim. De acolo așa, pac, pac, pac. Am cățărat pe aici. Acolo am traversat poteca turistică. E un pic de cădere pe aici. Și dăm pe creasta asta încolo, așa. Ia, dă-i Marian, bagă. Op, uite ce gaură sub mine. Da. Op. Ia uite, o fereastră. Bă, e cam frumos pe aici. Mi se pare mie, nu? Și astea niște aghilet, că nu sunt chiar aghile. Mă rog, asta ar fi niște aghile aici. Asta e tură de creastă în Brevon. Am traversat Col du Brevon. Uite, acolo e telecabina, acum ajunge una. Puțină zăpadă. Anul trecut pe aici era mult mai multă zăpadă. Ia, Marian, zâmbește la camera. Prima pauză de baton. Am oprit aici pe o creasă de asta intermediară. Am făcut crestulița asta. Pac, pac, pac. De acolo venim. Așa am făcut. Țac, țac, țac. Și îi dăm pe aici în sus, în continuare. Marian, impresii? Prea de dimineață, mai bem o cafea. E 11 fără 20 și am băgat ceva. Avem timp destul. Cafeaua mai încolo, la prânzișor. Da. Poate ajungem la refugiu de la Lac Blanc și atunci luăm acolo o omletă și bere, nu știu, poate o cafea. Dacă am plecat de dimineață avem timp destul. Da. Pentru orice. Ce să facem azi toată ziua? Da. Până acum a fost excelent. Ia, zâmbește la camera. Marian alpinistul. Uite, de acolo am făcut rapel. Am făcut toată aghila aia așa și am făcut un rapel de 30 de metri. Ne gândeam să-i dăm și pe aia, dar nu știm cum e rapelul, pentru că în partea aia e Lindexul și Cracuca. Uite băieți acolo pe... Ăla cred că e Lindex. Ăla. Ori Index, ori Mickey Mouse. Și noi îi dăm pe aici, la vale. Am ajuns la un perete care se cațără. Noi n-am cățărat la faleză. Am făcut scrambling pe creastă, dar am făcut rapel încoace. A făcut și Marian primul rapel. Primul rapel.
Primul rapel. Acum să zice primul rapel practic. Da. Trebuie doar teoretic. Marian și-a făcut damblaua. Și acum ne întoarcem la Brevon și îi dăm pe creastă spre Aghilet de Zuș. Uite rododendron. Aici încă mai e un pic de rododendron. Hei. No. Cât e ceasul, apropo? 12 și 25. Mai avem 2 ore jumate, 3 ore cât ne ia până terminăm creasta spre Lezuș. Așa că ne-am făcut și damblaua cu echipamentul de cocoț, mă rog, pentru rapel. Și îi dăm pe aici în jos, înapoi pe unde am venit. Uite, creasta asta am făcut-o noi. Țac, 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 și acolo de sus am rapelat. Na. Ne-am întors la Brevon, de pe crestele din nord. Și acum am venit încoace, pac, pac, pac. Ne-am urcat pe creasta asta. Și îi dăm pe aici așa. Pac, pac, pac. Și o luăm pe creastă încolo, până acolo la Aghiet de Zuș. Jos e poteca cu turiștii. Și noi facem creastă pe aici. Că doar ce să facem altceva. Nu, Marian? Viață de creastă. Cu așa priveliști. Uite, Mont Blanc în față, Midi, Lem, Grand Joras. Chamonix. No. Pe aici ne drumul. Marian pe creasta sudică de la Brevon. Îi dăm pe aici. Țac, țac, țac. Țac, țac, țac. Bâldăbâc. Ce de parapantiști. Ce de parapantiști. Și pe aici îi dăm noi pe creasta asta. Asta e partea mai tehnicuță, că apoi mai încolo la un moment dat o să apară și potecă. Aghiet de Zuș. Vai, ce priveliști. Dar și ce nori vin peste Mont Blanc, ia uite. Iar e de la prânz. Ne-a plouat în fiecare zi la prânz. După 4-5 încolo a început să-i dea. Și a dat. Așa că îi dăm și noi înainte. Că până acum ziua e super. Na. De acolo venim, de la Brevon, doar pe creastă. Creastă, creastă, creastă. Am urcat pe aici. Creasta asta. Și ultima urcare. No. Lezuș. Sub noi. Uite, acolo e Col de Voza și în stânga e Bellevue. Pe acolo am fost alaltă ieri. Și am luat-o pe creastă și apoi acolo în spate e Col de Tricot. Na. Acolo în spate e Aiguille de Bionasei, Mont Blanc, Aiguille de Midi. S-a mai limpezit. Erau niște nori mai devreme, acopereau toată creasta asta. Tot masivul era cu fruntea în nori. Dar ce zi superbă! Un pic cam cald totuși. Ne-am cam încălzit. Dar altfel o zi superbă. Așa ca de Sfântă Mărie. No. Aghilet de Lezuș. Acolo jos ajungem noi, acolo jos e Lezuș. Și
Și acolo la pod, pe acolo traversăm. Marian, Kung Fu. Extraordinar. De acolo venim în Brevon și am ținut numai creastă. Creastă, creastă, creastă. Nu m-am uitat să văd câți kilometri avem până aici, dar avem câțiva. Am și cățărat, am făcut și traversări de creastă și acum o luăm pe aici în jos, spang. Mai bine de 1000 de kilometri, de 1000 de metri. Deci de la 2300 cât suntem acum ajungem pe la 600. Deci 1700 de metri de descindere. De plăcere și restul durere. Exact. Dar panorama asta este absolut superbă. Absolut superbă. Uite, acolo e Col de Voza, Bellevue. Apoi tramvaiul ia așa pe direcția aia. Col de Tricot pe direcția aia, unde am mers noi. Așa cumva, sper că se vede că e cam înnorat în față. Vin nori. No, dacă peste o oră vine ploaia, eu nu mă supăr. Ba dimpotrivă. O zic că e chiar bine. Impresii? Super, da. Așa-i? French panorama is best. Is best, is best? Na. Asta a fost tura un pic mai tehnicuță. Uite până unde am fost noi. Uite, și punctul ăsta merită ajuns aia. Nu e zice de Belvedere, dar tot. De Belvedere. Da. E superbă panorama. Uite-te și versanți încolo. Superb. Absolut superb.